Bună seara, doamnă și domnilor, capitan special. În această seară am alături de mine echipa Pro România. L-am alături de mine pe Iulian Opriș, candidat la Camera Deputaților, și pe Marius Drugobete, susținător, consilier local la orașul Pătrila. Bună seara, domnilor! Bună seara! Domnule Opriș, să încep cu dumneavoastră. Sunteți candidat la Camera Deputaților, este o poziție onorantă, chiar dacă nu sunteți chiar foarte, foarte eligibil, dar până la urmă asta înseamnă că partidul a avut încredere în noastră să vă desemneze ca și candidat pe lista de candidați. Este cu adevărat o onoare să reprezinți Pătrila, eu la asta mă gândesc, să reprezinți Pătrila în Parlamentul României, chiar dacă șansele poate sunt mai mici, ne jucăm cartea până la capăt. Bun, e vorba și de reprezentativitate, adică practic prin această, chiar dacă șansele sunt foarte mici, totuși aveți ocazia să faceți campanie pentru Pro-România, nu? Să ridicați cumva nivelul partidului sub aspect al interacțiunii cu populația, cu alegătorii, nu? Și nu doar atât, prin candidatura mea, să zic așa, dovedim că Pătrila contează pentru Pro-România. Adică s-a stabilit ca un candidat să fie de la noi, din comunitate, ceea ce e o bulină albă, să zic așa, e bine pentru noi. Mai ales că în această parte a județului Hunedoara ați făcut treabă foarte bună la alegerile locale, așa cum vorbeam și înainte de emisiune. Ați notat un pic împotriva curentului, în sensul că din motive pe care o să le dezbate măcar parte din ele în această emisiune, partidul nu a făcut foarte bine în restul țării, dar în județul Hunedoara ați făcut o treabă bună la alegerile locale și cred că și la aceste alegeri veți avea, așa cum se prefigurează, veți înregistra un scor bun. Dacă păstrăm trendul pe care l-am avut la locale, adică cel puțin pe colegiul nostru, unde am obținut un număr consistent de consilieri locali, atunci da, vom face o figură bună și la legile parlamentare și sperăm să contribuim în felul ăsta la rezultatul județului și mai departe la rezultatul național. Am notat puțin împotriva curentului, e adevărat. Noi am avut în față doi adversari aparent puternici. Spun doi pentru că noi cu doi adversari ne-am luptat. Aparenți, doar aveți aparenți, că da, la urmă din cei doi s-a dovedit că doar unul a fost puternic, cu celălalt ne-am luptat umăr la umăr, iar rezultatul o confirmă, ceea ce e îmbucurător pentru noi. Da, la Pătrila chiar ați înregistrat același, aveți așa urmă de consilieri cu PNL, nu? Partidul Național Liberal, da. Partidul Național Liberal, care, vorba aia, e la guvernare, are tot felul de... Partid istoric, care are tot felul de pârghii să-și facă o campanie mai... Ei deja, să zicem, aveau imaginea făcută, noi a trebuit să ne construim imaginea și apoi să convingem oamenii să ne voteze. Și am reușit. E adevărat. Sigur că fostul candidat Dorin Părtean a avut și el un rol puternic de locomotivă, chiar dacă nu a câștigat alegerile, chiar dacă a înregistrat un scor oarecum relativ mic, totuși față de câștigătorul Vasile Jurca, totuși a tras partidul după și Dorin Părtean. Păi nu putem nega aspectul ăsta și așa cum am mai spus tot într-o emisiune la dumneavoastră, în momentul în care s-a stabilit candidatul pentru primăria Pătrila din partea Pro-România, l-am ales pe cel mai bun. Iar asta s-a și văzut că datorită lui, apoi a echipei, Pro-România are astăzi 3 consilieri locali. Deci nu putem nega aspectul ăsta sub nicio formă. Da, sigur. El a fost vârful de lance. Dacă ne uităm la ce s-a întâmplat cu Pro-România în restul orașelor din Valea Jiului, la Pătrila stă cel mai bine Pro-România. Da, stăm bine. Mai puțin și Vulcan. Da, la Vulcan. Bine, mai puțin Vulcan, da, într-adevăr, unde sigur, acolo a fost o luptă pe viață și pe moarte, dar uite că ați avut un câștigător în persoana lui Cristi Merișanu, care, mă rog, venit și el tot de la PSD, a reușit să învingă PSD-ul. A reușit să învingă PSD-ul, în primul rând pentru că PSD-ul n-a mai avut un candidat puternic. Și asta da. Și totuși venea după dacă două mandate primar, de viceprimar. Dacă a fost candidat, probabil altă. Era puțin mai grea lupta, da. Cu siguranță. No, dar totuși venea din poziția de viceprimar, ceea ce l-a ajutat și a făcut treaba bine.
și a și câștigat. Ceea ce e bine pentru el în primul rând și pentru noi ca partid. Avem primar de municipiu în Valea Jiului. Da, aveți și patru consilii județeni, da. Lucru demn de remarcat, nu? Că până la urmă să ai patru consilieri în județeni e o treabă de partid mare. Da, este o realizare. Pentru un partid format acum doi ani, cred că e foarte bine. Bun, acum revenind la alegerile parlamentare, că despre asta vorbim, se pare că există cineva care nu vă vrea în Parlament. Nu știu, știți dumneavoastră de treaba asta? Păi, poate treaba ar fi mai simplă pentru ambele partide. Și pentru PSD și pentru PNL ca Pro-România să nu treacă pragul să intre în Parlamentul României, pentru că automat am înclinat balanța într-o parte sau alta și am jucat un rol determinant în formarea guvernului. Ceea ce i-ar deranja, pentru că în Pro-România avem niște lideri de imagine care sunt incomozi pentru ei. Oameni care au opinie și care nu ezită să și spună opinia, să se facă remarcați prin asta. Ceea ce îi deranjează din nou pe adversarii noștri. Și incomozi și poate până la un punct și incompatibil cu ce se întâmplă acum pe scena politică, pentru că stau și mă uit, nici nu-mi dau seama dacă PSD-ul este în opoziție sau nu e în opoziție sau au ceva de împărțit cu președintele Iohannis, care timp de 3 ani de zile i-a scurt-circuitat, i-a făcut să nu își atingă obiectivele propuse. Mă rog, e foarte complicat acum, chiar și USR-ul. Uite, mă uitam la Florin Iordache, care a fost foarte criticat și foarte blamat, că altă întrebare, că nu știu ce ordonanțe de noaptea ca hoții și nu știu ce. Până la urmă, uite că pe USR-ul l-au votat ca președinte al Consiliului Legislativ, care ei zic că nu, dar până la urmă aritmetica ne dovedește că nu avea cum să ajungă președinte nu-l vota cineva, nu? Da. Și ăia nu, până la urmă uite că a ajuns președinte. Eu cred că asta e marea surpriză, de fapt, sau marea dezamăgire, USR-ul. Care ne-au tot fluturat prin stânga și prin dreapta, cu Românie fără hoție, cu fără penal în funcții publice. Bine, USR-ul. Dar uitați și la PNL. Ziceau că fără ordonanțe și-au dat în un an de zile mai multe ordonanțe cât a dat PSD-ul în 3 ani. Da. Deci asta, nu știu, politica asta este așa cum se spune că e... Din păcate, faptele ne-o dovedesc. Chiar dacă încercăm să nu vedem, dar le trăim. Inevitabil. Trăim aceleași momente, aceleași zile și vedem faptele lor. Da, domnule Rogobete, dumneavoastră sunteți în cadrul de susținător în această seară, așa cum am vorbit. Spuneți-mi ceva despre domnul Opriș, cum îl vedeți dumneavoastră și cum credeți că ați putea să faceți Pro-România, mă rog, măcar la nivel de județ, să aducem mai bine, să avem o viață mai bună, știu eu. Iulian l-am avut în echipă alături de noi la alegerile locale, am colaborat foarte bine și atunci s-a dovedit că este un lider, este reprezentantul nostru al orașului. Până la urmă, Iulian Opriș este, cum ar veni, președintele filialei sau organizației. Este coordonatorul. Coordonator, n-ați făcut alegeri încă. Nu. Este coordonatorul Pro-România, Petrila, și... Reprezintă orașul Petrila. Până la urmă, noi avem acolo un electorat care l-am câștigat la alegerile locale, care, spun eu, că ar trebui să se uite și la alegerile parlamentare, un pic să vadă cu ce oameni venim noi, cu ce oameni vin ceilalți, să vadă că PSD-ul, PNL-ul sunt tot aceeași, tot de ani de zile. Noi venim cu niște oameni noi. Iulian, din ce știu, n-a mai fost candidat. Nu, n-am fost. Bine, să fii candidat sau să fii asta, da, nu cred că e o problemă. Și la nivel, da. Și la nivel județean, toată lista noastră, în afară de domnul Timiș, nu știu dacă sunt oameni care au mai fost pe liste. Bine, așa și USR-ul nu a mai fost pe liste, dar uite că, până la urmă, politica asta te face să-ți pierzi mințile, să te gândești la tot felul de Eu spun că
USR-ul au profitat oarecum de o nișă care era nemulțumită de întreaga clasa politică. Și s-au lipit acolo de oamenii ăștia, dar nu vin cu ceva care să fie, să poată să spună că gata, noi schimbăm tot, vine totul. Oamenii care vin ei în față nu pot să dovedească lucrul ăsta. Sunt oameni care n-au cu ce să vină în față. Pe când la noi, vorbim de Victor Ponta, care până la urmă, așa cum a fost el blamat și după colectiv, a fost singurul premier care și-a dat demisia și a asumat o problemă, care într-adevăr a fost colectiv, știe toată lumea despre ce. Bine, este. Bine, colectiv, iar e o problemă care eu nu sunt de acord. Ce își dă demisia primul ministru pentru faptul că nu știu cine, nu știu unde, a dat foc la niște pereți și a ars, din păcate. Dar spune mai multe despre caracterul omului. Dar până la momentul colectiv, eu cred că guvernarea Ponta a fost o guvernare care începea să dea roade. Se vedeau câteva... Economia se mișca. Se vedea că se mișcă într-o direcție bună. Da, n-a apucat foarte mult să... Eu ca și societate comercială aici la televiziunea Capital TV, țin minte că pe vremea aia fiscul era mult mai agresiv. Fiscul era mult mai agresiv și colectarea de taxe se făcea mult mai agresiv. Atunci s-a înființat pe vremea lui Ponta, s-au înființat și patrulele acelea mixte dintre ANAF cu procurori, cu polițiști, cu veneau. Era foarte agresivă treaba pe vremea aia, sub aspectul ăsta. Sigur că... Poate la sigur, momentul respectiv era ce trebuia. Și credeți că acum n-ar fi? Dacă nu s-ar profita de situația asta de pandemie, credeți că fiscul ar fi mai relaxat? Eu nu cred. La ce deficite bugetare se anunță și sunt, eu cred că fiscul ar fi mult mai agresiv. Da, nu știu ce să zic. Uite că în vestul Europei nu prea, fiscul nu prea, au și altă educație aia de acolo, au și altă cultură financiară, dar fiscul nu e așa agresiv ca pe aici. Nu mai știu nici ce țară nordică, în Suedia sau ceva, în Norvegia au 7 taxe sau 5 taxe. Sau... La noi sunt sute de taxe, nu știu, 10, sute de taxe, abanam. Multe. Multe. La ei sunt 5 sau ceva din genul ăsta. Și pare, dacă le plătești, pac, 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 știu ei ce au de făcut cu banii. Și lumea se pare că le mai și plătește. Și le plătesc aceste taxe, da. Bun, candidații domnul Opriș la Camera Deputaților. Camera Deputaților este a doua cameră a Parlamentului, Senatul, Camera Legislativă. Și Camera Deputaților, deci avem un parlament bicameral, da? Da. Aici, la un moment dat, eram și eu de acord cu acea propunere a lui Băsescu. Bine, Băsescu, un personaj toxic, al politicii românești, care, de unde ni se trag multe eponoase pe care le suportăm și în ziua de astăzi. Dar care a venit la un moment dat cu propunere, bine, populistă la momentul ăla, pentru că pe oricum nu-l influența și nu-l interesa prea tare decât să câștige niște procente electorale, cu 300 de parlamentari, nu? Parlamentul unicameral cu 300 de parlamentari. Acum, ce să zic, care e poziția dumneavoastră, așa ca să, poziția partidului probabil nu puteți să o exprimați, dar poziția personală. O poziție personală, păi având în vedere că vin din mediul privat, unde organigrama nu e atât de stufoasă. Vă dați seama că eu susțin un partid cu 300, un parlament cu 300 de membri, pentru că orice economie care se face la bugetul de stat se simte... Și fiind unicameral, că era propunerea să fie unicameral... Unicameral nu sunt de acord neapărat. Suntem democrați până la urmă. E bine să avem un parlament bicameral, e bine să avem Senat și Camera Deputaților, că până la urmă de aia s-a înființat Senatul. For superior. Nu, deci unicameral nu, dar cu 300 de parlamentari nu am nicio problemă, sunt de acord. Dacă oamenii românii votează 300 de oameni să meargă acolo, înseamnă că aia 300 de oameni sunt reprezentativi și au putere în teritoriu. Da.
Victor Ponta a venit săptămâna trecută cu, sau chiar acum două săptămâni, cu o propunere foarte interesantă, în sensul că propunea ca să se facă o lege sau guvernul să dea ordonanță de urgență prin care tot poporul român ar fi avut în perioada pandemiei, în acest an, ar fi avut o sumă minimă de subzistență, un minim de criză, da, de 2000 de lei, da, pe cap de om și sau 1500 de lei pe cap de membru de familie. Membru de familie, da. Și mi s-a părut interesantă și constructivă această... Da. Dacă o privim din ce punct de vedere? Având în vedere că oamenii în momentul ăsta suferă, sunt mulți care își pierd locurile de muncă sau și-au pierdut, mai ales în industria Horeca, un venit minim de criză ar fi benefic pentru că ne-ar ajuta, ne-ar aduce o stabilitate. Iar venitul ăsta minim de criză nu este asemeni pensiilor, legii pensiilor, dacă are pe viață. Nu e vorba de un an de zile, de doi ani de zile, cât mai ține situația asta de pandemie, dar să nu uităm că prin sau la venitul ăsta minim de criză participă și Uniunea Europeană. Deci nu este în totalitate suportat de guvern, de statul român, jumătate suportă și Uniunea Europeană. Deci există salariul omului, nu știu, 1350 de lei. Există un fond special creat la nivelul Uniunii Europene? Mă gândesc că da, din moment ce se pune problema în felul ăsta. Că nu cred că suntem noi primii care venim cu ideea, hai să susținem populația cu un venit minim de criză. Și mă gândesc că sunt, oricum, de la Uniunea Europeană banii vin, ar veni sub formă de vouchere pentru cumpărături și mai puțin alcool și tutun. E strict pentru alimente. Da. Bun, acum, domnule Rocopete, că sunteți și noastră parte în această emisiune și chiar mă bucur să v-am alături de noi, în sensul că sunteți angajat la complexul energetic Hunedoara, nu? Așa se numește, că nu știu, sau complexul energetic Hunedoara. S-au tot propus tot felul de fuziuni, tot felul de separări. Este complexul energetic Hunedoara. La momentul în care se va reorganiza, atunci probabil va avea o altă denumire, în funcție de ce se va decide. Bun, acum sigur că dumneavoastră nu faceți politica la locul de muncă, asta politica e în timpul liber, dar dacă puteți să-mi dați așa o părere proprie despre cum, ce s-ar mai putea face cu această întreprindere, dacă s-ar mai putea face ceva. Clar, în momentul de față, industria extractivă nu poate exista. Nu are un viitor. Nu are un viitor pe propriile picioare, deci fără un ajutor, o cum ar fi el. Oricum ar fi un tip SIEG sau, nu știu, prin crearea unui mix energetic în care energia produsă din cărbune să fie completarea energiei verzi, cumva astfel încât cele 4-5 componente ale sistemului energetic național să conlucreze ca atunci când nu bate vântul să poți să dai energie din cărbune. Când ai secetă sau când ai îngheț, nu ai apă, la fel, să partea de cărbune să vină să suplimenteze. Pentru că costul, știe toată lumea, costul energiei pe cărbune e foarte mare comparativ cu celelalte. Doar că partea de cărbune este constantă. Deci partea de energie din cărbune merge pe o linie, o știm, poți să, pe când apa, curentul, vântul, soarele, depinde de natură. Au probleme, bine, și atomul și energia nucleară și asta energia ar fi nucleară liniară acolo așa un pic. E liniară, dar vedeți tendința, ca și pe partea de cărbune cu emisiile de CO2 și în restul Europei și chiar la nivel mondial, tendința de energie pe nuclear din cauza evenimentelor care au fost pe partea asta de energie nucleară, lumea e reticentă să dezvolte în continuare. Sunt statele mici care dezvoltă, gen Ungaria, care n-au avut până acum energie nucleară,
Polonia, pentru că și ei trebuie să meargă de reconversie de pe cărbune spre altceva și li se pare mai ușor să meargă spre energie nucleară. Deci, dar statele mari din G20 cam renunță la energia nucleară mergând pe altceva, pe energia verde, dar și aici riscurile sunt destul de mari. Bine, și cum vedeți problema viitorul energetic? Deci, ca să existe în continuare complexul energetic Hunedoara, sau cum va fi el denumit în continuare, nu putem trăi fără acest tip, fără un tip de subvenție de la stat, oricum ar fi el, v-am spus, tip SIEG, adică partea de cogenerare să fie suportată de stat, sau costurile care sunt costurile de producție care depășesc veniturile pe vânzarea de energie să fie acoperite din anumite surse. E singurul mod de a merge mai departe. În momentul de față suntem în situația care știe toată lumea, suntem în insolvență, planul de reorganizare este pe finalizare, acum probabil și din cauza alegerilor și a campaniei electorale se tergiversează un pic finalizarea lui. Altceva, deci partea de minerit nu are cum să existe singură fără un ajutor din altă parte. Mixul energetic de care s-a vorbit acum câțiva ani ar fi fost o soluție dacă s-ar fi vrut, dar probabil alții care controlează energia asta mai ieftină nu vor să ia și fratele ăsta mai sărac care e energia pe cărbune. Sunt astăzi la nivel mult mai mare și noi aici local facem ce putem. În momentul de față suntem într-o situație foarte grea, știe toată lumea, nu reușim să... Și e un cerc vicios, nu producem cărbune, nu producem energie, nu luăm bani, nu putem să cumpărăm materiale. Nu cumpărăm materiale, nu producem cărbune și așa mai departe. Deci e o spirală, de fapt, nu e un cerc vicios, o spirală care merge tot în jos, în jos, până ajungem la fundul sacului și acolo nu știu ce o să facem. Oricum, închiderea mineritului nu se poate face ca un atelier sau ca o brutărie sau gata, am pus lacătul, am pus tras folie peste utilaje și am plecat acasă. Mineritul nu poți să-l închizi așa, durează. Pentru că în subteran există pericole care, chiar dacă le închizi acolo, gata, am pus lacătul, s-ar putea la un moment dat să avem surpriză la suprafață. Am avut cazul la Uricani, caz la Ninoasa, la fosta exploatare a Ninoasa aici în Dâlgea, când au luat foc anumite deșeuri și așa mai departe. Deci dacă nu se face o închidere cum trebuie, există acel studiu făcut de polonezi care până la urmă în materie de minerit pe cărbune, eu zic că în Europa, la momentul de față, în afară de ruși, bineînțeles, sunt numărul 1. Și studiul respectiv spune că nu poți să închizi așa după ureche, oricum, mineritul. Da. Domnul Opriș, și acum, sigur, ca și deputat, probabil aveți în minte, venind din sfera privată, din având societăți comerciale, nu? Probabil că aveți și niște idei de inițiative legislative, știu. Inițiative legislative, nu cred că aș fi eu cel care aș putea înclina balanța într-un fel sau nu, dar ceea ce mi-ar plăcea mie să fiu, exact, pot să vă spun că din Valea Jiului încă nu am auzit un reprezentant în Parlament care să vină să vorbească despre mediul privat. Chiar nu. Iar dacă stăm un pic și ne gândim, într-o întâlnire, că nu putem să zicem ședință, că noi în privat nu prea facem ședințe, că nu avem timp de ședințe, da? Dar într-o întâlnire sunt sigur că s-ar găsi câteva idei bune care ar putea fi puse în practică sus în Parlament. Și atunci, da, mi-ar plăcea să fiu eu vocea din Parlamentul României în ceea ce privește mediul privat din Valea Jiului. Ar fi cu adevărat onorant. Pentru că noi, așa cum spunea Marius, ca și continuitate, având în vedere că mineritul este în perioada de stingere, avem nevoie de mediul privat, pentru că privatul reprezintă alternativa, de orice natură ar fi. Bun, aici în mediul privat din Valea Jiului se vehiculează acea
știu eu, acel program de ajutorare a zonelor foste miniere, nu? Care este gestionat de firma PricewaterhouseCoopers și care se pare că va aduce, acest program va aduce în Varajului o sumă consistentă de bani. Astronomică, nu știu, 600 de milioane de euro, 800, nu știu ce, în genul ăsta. Da, bani care vor putea fi accesați în parteneriate publice cu privatul. Deci o parte din bani vor merge către public, o altă parte către mediul privat, ceea ce e bine, adică dacă noi... Bun, deci banii se pot accesa într-un parteneriat public-privat sau privații pot accesa singuri? Se poate sau... face și parteneriat. Și parteneriat, da, dar se poate și individual. Și individual. Dacă ai un proiect bun, scris, pregătit și te-ai dus cu proiectul către finanțare, ți se aprobă și atunci îl implementezi. Bun, și cam ce știți de programul exact acesta. Ce știți și dumneavoastră, poate că știți mai multe decât mine, dacă stau bine să mă gândesc, având în vedere că la un moment dat, cât că anul trecut, sau în primăvara anului ăsta se vorbea despre banii care vor veni pe partea asta, dar nu mai vorbit nimeni nimic, nu mai zis nimeni nimic despre ce se va întâmpla. Sper să nu fie doar niște vorbe aruncate, să se concretizeze la un moment dat, că n-ar fi rău. Știu că a fost o întâlnire acum, știu eu, o lună de zile sau 3 săptămâni la Universitatea din Petroșani între firma PricewaterhouseCoopers și societatea civilă din Valea Jiului, societatea civilă din care, să zic, că fac parte și primăriile și firmele private și de asociații și parteneri privați, și se spunea că ar fi în linie dreaptă această treabă. Dacă ei zic o fi în linie dreaptă, poate că așa o fi. Eu nu o resimt în niciun fel, adică nu am găsit nicio axă de finanțare, n-am găsit un ghid, n-am găsit nimic, nu știu. Așteptăm, poate după ce trece starea asta... Nu știu, mă gândeam că ca un politic probabil aveți niște informații în sensul ăsta. Din punctul ăsta de vedere nu am. Din păcate n-a fost destul de bine mediatizată, să zic așa. Chiar informațiile s-au oprit. Da, este... Universitatea din Petroșani prinsă în partea asta, dar din punctul meu de vedere nu este destul de popularizată și în celelalte direcții. Sunt foarte puțini oameni care știu despre ce se întâmplă acolo. Într-adevăr, universitatea are specialiști, au oameni care pot să ducă lucrurile înainte, dar trebuie un pic și oamenii de rând, să zicem așa, să știe să cam despre ce e vorba. La informații. Da, deci informațiile ajung foarte greu în teritoriu. Și foarte greu și nu numai informațiile, ci și faptele ajung greu în teritoriu. Întâi trebuie să ai informația ca să poți să acționezi. Bun, dar zic și faptele ajung, dacă informațiile ajung greu, vă dați seama, faptele ajung mult mai greu. Ceva mai greu. Mai ales că banii ăștia sunt, par mulți la prima vedere, 600, nu știu, 800 de milioane, ceva pe acolo, nu știu, n-am... Dar se absorb repede în piață. Teoretic s-ar absorbi dacă ar și fi atrași. Da. Dar mă îndoiesc că vor exista proiecte făcute de primărie din Valea Jiului și de către privații din Valea Jiului care să absorbă suma asta. Mă îndoiesc. Să absorbe jumătate și tot e bine. Deși mă gândesc că dacă ți se oferă niște bani, iar pentru banii trebuie doar să gândești un pic, nu văd imposibilă... Bine, să gândești un pic. Vedeți că, apropo că tot vorbeam de finanțele astea europene, sigur, banii sunt teoretici, sunt acolo, dar sunt teoretică, pentru că, practic, ca să-i accesezi, trebuie să îndeplini niște condiții. De eligibilitate. Pe care condiții de eligibilitate pe care le fac ai noștri, românii. Da, să zic, în Germania, de exemplu, firmele germane sau firmele franceze atrag mult mai ușor fonduri europene decât atragem noi românii, pentru că autoritățile de acolo elaborează niște criterii de eligibilitate de așa natură încât tot poporul sau toate firmele să poată să se aprovizioneze, să poată să se financeze cu acești bani, nu? La, bineînțeles, cu niște condiții, pentru niște scopuri anume, nu mergem să luăm bani, să mergem să ne distrăm sau să... Dar în România noi ne facem viața grea, da? Am constatat chestia asta cu surprindere, faptul că aceste caiete de sarcini le fac românii. Le fac ce Ministerul Fondurilor Europene, știu eu, da? Poate de aia merge atât de greu.
pentru că mediul privat nu e bine reprezentat, adică cei care ar putea să acceseze banii și care ar avea nevoie să fie susținuți, nu sunt. Avem oameni de afaceri în Parlament, știm cu toții, cred dar că oamenii cred că au ajuns acolo cred bine. Că majoritatea sunt oameni de afaceri. Da. Până la urmă. Au ajuns acolo, sunt bine, mersi și mai puțin contează pentru ce se întâmplă în teritoriu. Ei sunt bine. Nu, aici trebuie să lucrăm puțin, la mentalitate, la concepție, la conștiință. La mentalitate. Bun, acum și Ministerul Fondurilor Europene este făcut, mă rog, are la vârf și oameni politici, nu? Ministru, secretari de stat, da. Dar funcționarii sunt funcționari publici, nu? Care, păi ăștia nu poți să dea afară, nu poți să le faci nimic. Deci degeaba încerci să schimbi ceva prin ministere, că până la urmă se poate schimba cel mai des, poate schimba ministrul. Dar în rest... Sau secretarul de stat. Și ea se schimbă greu. Și ea se schimbă greu, că am observat că secretarul de stat deja la momentul ăsta, deși trebuie să fie un politic, au abilitatea să se strecoare așa și nu mai e secretar de stat la industrie, e secretar de stat la cultură. Găsesc ei cumva să se... Mai mult miniștrii aia se schimbă cel mai des, în rest, de la ministru în jos, secretarul de stat, directorii, deja de la director în jos sunt funcționari publici și aia nu îi schimb nici cu tancul, nu poți să nici cu... Nici Florin Iordache, ordonanțele, nu poate să-i dea afară de acolo. Acolo au rămas. Acum, ce fac ei? Vedem pe pielea noastră, despre asta vorbim, despre faptul că, uite, că nu știm... Sunt banii, nu sunt banii, putem lua, nu-i dacă putem vin, lua, vin. Când, cu ce, în ce condiții. Așa cum vorbeam, ar trebui să există o mediatizare, să existe o, ceva, o entitate care să ne țină la curent cu evoluția lucrurilor. Da? Uite că... Așa, având în vedere că e un program care se adresează VJ-ului, eu cred că de aici, din Valea Jiu, ar trebui să pornească. Programul se adresează în întregii țări, numai că e... Dar vorbim despre Valea Jiului acum. Da. Despre Valea Jiului care are dedicație această sumă. Da, tocmai. Și atunci, din Valea Jiu ar trebui să plece informația de undeva, de la o entitate, cum a spus eu, să plece informația către noi, către locuitori. Da. Ne vom trezi că ajung banii la noi. Sunt banii pentru Valea Jiului. Păi Tomas, e că mai ajung banii. Asta vreau să vă fac. Haideți să luăm cazul fericit. Poate vor ajunge banii, nu știm că sunt. Trec banii pe lângă noi și ne ajung la noi în sensul declarativ. Domne, luați, hai veniți și luați-i. Hai că venim. Păi ce trebuie să facem? Păi trebuie să faci, uite, acolo sunt, ai o documentație și trebuie să... Când te uiți în documentație, e dezastru. S-ar putea să nu îndeplinești condiții. În documentație trebuie să faci, să ai să și darea, să ai și darea. Și te miri, păi bă, dacă eu le am pe toate astea, la ce mai trebuie să mă iau banii? Dacă nu, dacă am și profit, nu, am și cifră de afacere mare. Că am vrut și eu, de exemplu, să iau și eu un fond european și acolo îmi cerea, zice, dom'le, să ai cifră de afaceri mare, să ai profit nu știu cât, să ai nu știu ce număr de angajați, să mă și angajez nu știu câți, și mă, dacă eu am forța asta să fac eu tot ce scrie aici, păi la ce mai trebuie mie fondul ăsta? Mă descurc singur. Da, până la urmă, fondurile trebuie să adreseze celor care au nevoie să facă o treabă, celor mai... Cei care vin cu idei, care, nu, că dacă ești mare și șmecher și ai tot ce trebuie, îți mai dau și un milion de euro în plus ca să fie bine, nu? De asta, cine elaborează aceste... metodologii de știu, aceste ghiduri, aceste planuri de afaceri, ar trebui să aibă o gândire la baza societății, nu la vârf, că la vârf sunt 20 de firme mari care le duc bine sau știu 200 care le duc bine, restul aia care au nevoie trebuie să ajungă banii acolo. Sunt și granturile europene, dacă este să ne gândim la o alternativă, care ne ajută în mod direct și pe noi cei care suntem mai mici. Da? Ideea este să avem un consultant bun și găsim consultanți buni, da? Care să ne îndrume către bani și cum să-i luăm. Să știți că sunt mai ușor de accesat. Și eu unul chiar intenționez să mă duc către un grant european, anul ăsta oricum nu se mai întâmplă nimic, da? Către acel program care oferă de maxim 3 ori profitul firmei de pe anul 2019. Nu, pe mine m-ar ajuta. Dacă reușesc să obțin grantul, pentru mine este suficient ca să mă dezvolt. Înseamnă că aveți o primă pe profit, să înțeleg.
Da, este pe profit. Mulțumesc lui Dumnezeu, am muncit mult pentru asta, dar ne-am descurcat. Și am reușit să fim pe profit. Și aveți mulți angajați? 12 în momentul ăsta. Nu sunt mulți, dar dacă sunt... Dar sunt suficienți când e ziua de salariu. Ziua de salariu, da. Atunci e tragedie. Da. Să zicem că e tragedie. Nu, oamenii își primesc banii pentru care au muncit, pentru că așa e normal. Numai, vedeți cum... Există și tot felul de subvenții sau convenții pe care noi le facem cu statul român. Noi plătim contribuțiile către stat odată, suntem la un clic distanță de a plăti contribuțiile oamenilor. Ei, în schimb, statul când trebuie să vină să te ajute cu ceva, îți va da banii etapizați sau împărțiți în doi sau oricum ar fi, dar nu deodată. Asta e diferența dintre privat și stat. Noi plătim cum plătim, dintr-o dată. Statul ne ia dintr-o dată, dar ne dă mai greu. Și mai greu și ce-ți oferă statul, parcă nu-ți oferă mai nimic. De fapt. Acum depinde din ce punct de vedere ceva privim... schimbul acestor. Că, bun, hai, dăm taxe și impozite. Eu zicea, mă scuzați, intervin acum. Da. Eu am o idee fixă încă de la începutul pandemiei. Există firme care au avut nevoie de ajutor pe toată perioada asta. Ok, de acord, au fost cei care sunt afectați în mod direct, pe care statul a venit și a ajutat mai devreme, mai târziu, cum i-a ajutat. Dar eu mă întreb ce se întâmplă cu noi, cei care în toată perioada asta ne-am plătit contribuțiile, am rulat cumva banii, da, am contribuit la buget, ajungem și noi la un moment dat să avem nevoie, statul cum ne va ajuta atunci? S-a gândit vreodată cineva la asta? Ce se întâmplă pentru noi ăștia care plătim? Care nu ne-am dus să cerem ajutor, pentru că am înțeles, mă, ceilalți au nevoie, noi ne descurcăm, ce hai să... Nimic. Păi și atunci asta e corect? Păi Nicule, despre asta vorbeam până acum. De-aia e nevoie ca cineva să ajungă și să spună toate ideile astea. De asta e nevoie ca cineva să ajungă în Camera Deputaților și să promoveze niște măsuri care să ajungă unde trebuie și la cine trebuie, nu la randala. Hai să... Că sunt multe legi și eu cred că avem cele mai multe legi din Europa asta, hai să nu zic din lume, dar din Europa clar avem cele mai multe legi. Și de cele mai multe ori tot felul de legi contradictorii și lipsite de logică. Hai, legea acum îmi scapă, dar pe parcursul timpului am fost chiar neplăcut surprins să văd tot felul de inițiative. Hai să ne aflăm în treabă. Și mai e o chestie. Știți cum e? Necunoașterea legii nu te exonerează de aplicabilitatea ei. Deci, practic, dacă avem 3.000 de legi sau 5.000 de legi sau nu știu, habar n-am nici câte sunt, nu? Până la urmă trebuie să le respecti. Și de unde știi tu ce trebuie să respecti, că nici nu mai știi, că sunt atât de multe încât... Da. Cred că nici avocații sunt depășiți de multe ori de asemenea. De asta trebuie un parlament, până la urmă, un parlament care să facă, nu legi, să mai facă și curățenie în legile astea. Eficiență. Nu, să mai facă și curățenie în legi, în sensul că să mai și șteargă din ele, să fie o legislație logică și mai coerentă. Da. Nu o legislație stufoasă din care nimeni nu știe nimic și mai te pomenești cu omul legii la ușă că n-ai respectat nu știu ce lege de nu știu ce an și de care habar n-ave, până la urmă. Așa este. Sunt legi. Și la fiecare lege vine cu sute de hotărâri de guvern, de implementare, de... Norme de aplicare. Exact. Asta cu normele, asta. Dom'le, a apărut legea. N-au apărut normele. Păi și normele când apar? Păi nu știm când apar. Să apară normele, că legea este, dar nu avem norme. Exact, deci acolo e un blocaj. Normele de aplicabilitate ale legii, da. Deci nu apărut normele, nu putem să nu avem ceva. Că tot așa, erau legi la care făceam referire și eu la un moment dat. Și, dom'le, ce s-a mai întâmplat cu legea? Păi, dom'le, s-a întâmplat nimic. Păi, deci că nu apărut normele. Păi și așteptăm și noi să vedem când. Păi e vreun termen? Păi nu e niciun termen. Când o fi? Dar vă gândiți că vor trebui să treacă câteva generații până toate legile astea se vor rarefia. E o treabă lungă, o treabă grea. Eu nu știu dacă am acest mandat, dar până la urmă Parlamentul va trebui să-și ia inima în dinți și să facă
să facă ordine în această legislație, nu? Să o armonizeze legislația la vremurile noastre, pentru că sunt foarte multe legi care sunt deja depășite de vremuri, nu mai sunt împlinite condițiile de la momentul respectiv, da? Pe de o parte, pe de altă parte sunt legi ciudate sau sunt legi care sunt două sau trei legi cu același conținut, același fond. Același fond și trebuie simplificate și restrânse și asta, trebuie făcut o curățenie și în... Generațiile se schimbă, după cum se vede, și generațiile se schimbă din mers. Cu siguranță, la un moment dat, se va schimba și legislația română. Asta este o idee. Generațiile se schimbă, din păcate nu trag mari speranțe că generațiile care ne urmează vor fi și în stare sau vor avea voința sau știința să facă mai bine decât noi. Poate suntem prea pesimiști. Nu sunt pesimist, am un băiețel în clasa 7-a și mă uit așa cum se desfășoară școala din ziua de astăzi și am mare îndoieli că ceea ce va urma va fi ceva folositor și ceva de viitor. Mai mult decât atâta, și de popularea asta țării au plecat oameni meseriași și au plecat afară, da. Dacă vrei să faci, nu știu, cât am înțeles, să aveți ceva în domeniul construcțiilor sau... Da. Nu știu cum vă descurcați, dar sunt convins că vă descurcați greu. Ar fi loc și de mai bine. Ar fi loc și de mai bine, vă descurcați greu. Dacă vă... Sunt 100% convins că dacă aveți nevoie de ceva, vă doriți un om, în primul rând, să fie serios și, în al doilea rând, îl învățați dumneavoastră ce are de făcut, că nu cred că știe exact, da. Nu cred că știe exact, cred că mai mult se califică la locul de muncă acolo. Ne dăm tot concursul să-l pregătim și să... Da, pentru că aici am ajuns, deci nu mai sunt școli de meserii, dar asta e altă asta e tară, alt minus, domnule, și nu mai avem școli de meserii. Hai că, până afară de facultatea de medicină, unde se mai face carte și nu se mai face carte, dar se mai face carte ca acolo. Mă rog, hai să zicem că nu te joci cu viața omului până la urmă, dar sunt și inconștienți care se joacă cu viața oamenilor, că avem tot felul de exemple, nu, din ce se întâmplă în spitalele din ziua de astăzi, în multe dintre spitalele din ziua de astăzi, da? Lăsând o parte lucrurile astea, nu mai avem mecanici, nu mai avem Două meserii care sunt aproape dispărute. Sudorii și strungarii. Sudorii, strungari, prelucători prin aschiere. Prelucători prin aschiere. Erau licee industriale, care, și profesionale, industriale, exact, care făceau prelucători exact prin aschiere. Aveau strunguri la atelierul școlii, liceului, aveau strunguri. Învățau să lucreze pe ele când ieșeau în câmpul muncii, erau pregătiți. Acum, dacă întrebi 10 tineri de sub 18 ani ce era strung, nici nu știe cum arată, nu știe ce era. O fi ceva, o chestie, un joc nou pe computer. Există așa ceva, va fi întrebarea. Din păcate, da, astăzi vremurile pe care le trăim, e din ce în ce mai greu să găsim oameni calificați pentru meserii. Pentru meserile care susțin economia într-un mod concret. Pentru că știm că, de exemplu, un strungar poate face arme, de exemplu, poate face orice. 90% din componentele unei mașini sunt făcute la strung. Da? Ori, dacă nu ar exista mecanizarea, întreaga industrie ar fi paralizată. Chiar la complexul energetic, doar acolo, ce meserii mai angajați acum? Ați mai angajat? Am înțeles că ați mai făcut și angajări. Angajările care s-au făcut strict pe partea minieră, deci mineri de front. Acolo chiar avem o problemă, având în vedere faptul că vârsta de pensionare în domeniul minier e redusă. Foarte redusă, trebuie să aduceți alții repede. Deci ultimele 4-5 generații au fost foarte numeroase. Au ieșit foarte mulți oameni la pensie, foarte mulți meseriași au ieșit la pensie. A fost vidul acela de prin 97 până prin 2005, când nu s-au mai făcut deloc angajări.
și s-a pierdut continuitatea. Bun, dar aveți nevoie probabil și de strungar și de ceva. Bineînțeles, avem nevoie de și tot felul face? De meseriași. Dulgheri, nu știu, dulgheri. Aici, dulgheri, dulgherii și strungarii, fiind de suprafață, au perioada de pensionare mai lungă și atunci încă mai avem din vechea, din, generație. Din vechea generație. Într-adevăr, mai vin așa câte 1-2, dar tot cu vârstă înaintată, să zic, peste 45 de ani, care au lucrat pe la IUMP, pe la UPSUREM, și vin și se angajează acum la noi, dar nu vin tineri, tineri meseriași. Pentru că nu există, în primul rând. Nu sunt școlițe. Nu sunt generații, da, care să vin din urmă. Și a fost în aceeași perioadă aceea când s-au făcut angajările pe partea minieră, atunci au decăzut și partea asta cu școlile profesionale, școlile de meserii, era o perioadă când se făceau. S-au făcut o grămadă de cursuri din astea post-liceale sau în afara școlii clasice, dar și acolo s-au dat numai diplome. Cursuri de calificare. Cursurile astea de calificare. S-au dat doar diplome, n-au fost și cursuri în adevăratul sens al cuvântului. Nu s-a făcut practică. Da. Deci sunt o grămadă de oameni care vin cu diplomă de electrician, de sudor, de nu știu ce, și când ajung la fața locului, nu știu să desfacă un cofret sau nu știu să pună un electrod în pistol. Deci avem probleme de genul ăsta. Angajările care s-au făcut strict pe partea minieră, unde e deficitul și mai mare. Și mineritul nu-l înveți în două zile. Acolo chiar ai nevoie de câțiva ani de experiență. Nu au fost proști cei care au făcut la început normativele acelea, pleci de la muncitor necalificat, vagonetar, ajutor miner. Miner ajungeai abia după 10 ani de mină, efectiv. Acum te angajezi, într-un an ești miner. Cu toate drepturile și cu pensii, babană, și cu pensii de 2000 de euro. Asta e partea de reversul medalii, să spunem. Dar avem nevoie de meseriași ăștia care nu-i mai găsești și nu mai ai timp să-i formezi, pentru că m-am uitat și acum, anul ăsta o să plece foarte mulți brigadieri, șefi de schimb, nu o să mai rămână nimeni, adică o să rămână alții în spatele lor, dar care n-au apucat să profeseze suficient de mult ca să poată să știe într-un anumit moment cum să acționeze. N-au experiență necesară. De asta vă spun, erați optimist. La fel și cu partea de ingineri care au venit. Nu mai sunt nici aceia foarte bine pregătiți. Din păcate. De asta vă spun, domnul Prișchi, erați optimist la ideea că vor veni generații viitoare și vor schimba și vor reforma și vor face, dar... Dar știți de ce? De ce sunteți optimist? Pentru că noi ca firmă am ales să fim parteneri într-un proiect de genul ăsta și ne-am pus la dispoziție atelierul pentru cei care fac cursuri de calificare în domeniu pentru sudor. Să vină să-și facă experiența. Doar că urma rămâne vreun sudor și pe noastră. Păi, noi asta tragem speranțe, că îl curtăm, îl pregătim. Și mai vin? Mai vin. Nu sunt mulți. Dar mai vin. Câțiva acolo. În momentul în care, știți cum e, totul ține până la momentul în care ei simt banii în mână. Când un sudor calificat știe ce salariu primește și vede că și-l și primește, își dă seama ce-o câștigat urmând un curs sau profesând meseria pentru care s-o calificat. Da. Pentru că știm cu toții că meseriașii sunt cei care câștigă bine. Întocmai pentru că meserile acum sunt rare și sunt puțini cei care le stăpânesc. Da. Bun, pentru că mai avem un minut, haideți să tragem o scurtă concluzie și în ideea în care ne vom revedea săptămâna viitoare din nou. Ce vă doriți de la viitorul Parlament? Să fie un Parlament profesionist, un Parlament orientat către oameni, un Parlament reprezentativ cu adevărat, adică să ajungă în Parlament cei care merită și cei care au de gând să și ducă ideile din teritoriu către Parlament. Bun. Deci asta a fost emisiunea de astăzi. Vă mulțumesc, domnule, pentru participare. Doamnelor și domnilor, ne vom reîntâlni mâine la orele 18 la o nouă emisiune Capital Special. Până atunci vă doresc numai bine.